Mi-am netezit rochia de mătase mov pentru ultima oară, verificându-mi reflexia în oglinda retrovizoare a Mercedesului. Femeia care se uita înapoi părea stăpână pe sine, de succes, părul cărunt strâns într-un coc elegant, cercei cu diamante reflectând lumina bâlândă după amiezi. La 62 de ani, învățasem să mă învălui în haine de designer și în calm tăcut, ca într-o armură. Dar sub suprafața impecabilă, stomacul mi se răscolea de o emoție pe care refuzam să o numesc. Nu aștepta nimic, mi-am spus în gând. Același refren pe care îl repetasem de luni întregi. Trebuie doar să treci prin ziua de azi. Valetul mi-a luat cheile cu o plecăciune politicoasă, iar eu m-am îndreptat spre intrarea în Willowbrook Country Club, tocurile bătând ritmic pe treptele de marmură. Prin ușile de sticlă, vedeam deja recepția de nuntă în toi. Candelabrele de cristal luminau caldmesele acoperite cu fețe de masă ivoire. Invitații râdeau cu paharele de șampanie în mână. O melodie delicată, cântată de un quartet de coarde, plutea în aer. Nunta fiicei mele, Hannah. Nunta pe care eu o plătisem. M-am oprit o clipă la intrare, privind prin geam cum plutea peringul de dans în rochia ei Vera de $8.000. Rochia pentru care scrisesem cecul, după ce mă sunase lacrim, spunându-mi că familia logodnicului nu și-o putea permite. Era radiantă, părul castaniu strâns într-un coc elaborat, zâmbetul ei strălucind în timp ce primea felicitări de la oaspeți pe care nu-i cunoșteam. Pare fericită, m-am gândit. Și pentru o clipă, asta a fost suficient. Pentru o clipă, am putut uita lunile de tăcere, apelurile rămase fără răspuns, felul în care mă înmânase invitația la nuntă cu 3 săptămâni în urmă, de parcă ar fi fost o notă de subsol. Mamă, știu că e din scurt, dar organizarea a fost un haos, spusese ea, evitându-mi privirea. Recepție începe la ora 6. Fără nicio mențiune despre ceremonie, fără rol în alai, fără recunoașterea faptului că fusesem redusă la statutul de simplă invitată la nunta propriei fiice. După ce finanțasem aproape fiecare detaliu al acelei zile perfecte. Am pășit înăuntru și am fost întâmpinată imediat de o hostess cu o tabletă și un zâmbet exersat. Numele, vă rog? Cora Phillips, am spus, urmărind cum scrolează lista invitaților. Fruntea i s-a încruntat ușor. Îmi pare rău, nu vă găsesc în planul de așezare. Sunteți sigură că... Sunt mama Miresei, am spus încet. Ochii s-au mărit, iar mâinile i s-au încurcat pe tabletă. Oh, îmi cer scuze, doamnă Phillips. Stați puțin. Trebuie să fie o greșeală. Dar nu era nicio greșeală. O vedeam în privirile ei nervoase, în felul în care tot scrolla aceeași listă, din nou și din nou. Numele meu nu apărea. După 37 de ani în care o crescusem pe Hannah, după nopțile nedormite când avea colici, după recitalurile de dans, meciurile de fotbal, ședințele cu părinții, după taxele universitare și avansul pentru primul ei apartament, după cei $75.000 transferați discret în contul ei pentru nuntă. Nu fusesem importantă nici măcar pentru un loc la masă. Nu-i nimic, i-am spus hostessei, care se albise la față. Îmi găsesc eu un colț. Am intrat în salonul de recepție, strecurându-mă printre mesele pline de invitați zâmbitori. Cardurile de loc erau elegante, nume caligrafiate manual pe carton crem, fiecare marcând un loc în noua viață a fiicei mele. Recunoșteam unele chipuri din anii de facultate, altele de la firma unde lucra. Familia noului soț ocupa o masă centrală, aproape de ring, zâmbind mândri. Și acolo, în capul mesei, era Hannah, alături de proaspătul ei soț, Norman, înconjurați de cavalerii și domnișoarele de onoare, 8 și 8, îmbrăcați în roz prăfuit și gri cărbune. Oameni pe care îi cunoștea de câteva luni, unii poate doar de câteva săptămâni. Toți considerați mai importanți decât femeia care îi dăduse viață. M-am trezit gravitando spre fundul sălii, lângă bar, unde lumina era mai slabă și aglomerația mai rară. Un chelner mi-a oferit un pahar de șampanie și l-am acceptat recunoscătoare, doar ca să am ceva de făcut cu mâinile. Mă scuzați, i-am spus unui alt ospătar care așeza aperitive pe o masă apropiată. Mă întrebam dacă puteți verifica aranjarea meselor. Sunt Cora Phillips, mama Miresei. Tânărul a părut încurcat. Oh, îmi pare rău, doamnă.
Eu mă ocup doar de servire. Ar trebui să vorbiți cu organizatoarea de nuntă despre asta. Dar știam că nu voi găsi pe Beverly, femeia care mă sunase timp de luni întregi pentru plăți și avansuri, dar care, aparent, nu fusese informată să-mi rezerve și mie un loc. Am sorbit din șampanie și mi-am privit fiica dansând cu soțul ei, amândoi radianți de fericire. Fotograful se învârtea în jurul lor ca un satelit, imortalizând fiecare zâmbet, fiecare gest tandru. Pozele de familie. Mi-am dat seama că probabil fuseseră făcute deja, înainte de recepție, în timp ce eu încă mă pregăteam acasă pentru un eveniment la care, în fond, nu eram așteptată. Mamă! M-am întors și am văzut-o pe Hannah apropiindu-se, rochia de mireasă foșnind ușor pe podeaua de marmură. Privită de aproape, puteam observa tensiunea subtilă din jurul ochilor ei, felul în care își arunca privirea înapoi, spre noul ei soț. Mă întrebam unde ești, a spus ea. Deși tonul sugera mai degrabă că sperase să nu apar deloc. Îmi căutam masa, am răspuns simplu. O umbră de roșeață i s-a urcat pe gât. Aha, asta! Uite, mamă, a fost o încurcătură cu planul meselor. A trebuit să facem niște modificări de ultim moment. A gesticulat vag înspre sală. Încearcă doar să nu strici nimic, bine? Ar trebui să te simți onorată că ești aici. Cuvintele au căzut peste mine ca o palmă. Să mă simt onorată că sunt aici. La nunta propriei mele fiice. Nunta pe care eu o plătisem. Am privit-o, femeia pe care o crescusem. Această străină mătase albă, care îmi vorbea ca și cum aș fi fost o povară. Paharul de șampanie a tremurat ușor în mâna mea. Onorată, am repetat în șoaptă. Da, a spus ea, vocea întărindu-se. Adică știu că lucrurile au fost complicate între noi în ultima vreme, dar ăsta e momentul meu, mamă. Ziua mea perfectă. Și am nevoie doar să... S-a oprit, căutând cuvintele potrivite. Am nevoie să nu faci totul despre tine. Ca și cum să cer un loc la masa fiicei mele ar fi fost un act de egoism. Ca și cum 37 de ani de maternitate nu-mi dădeau dreptul decât de a sta într-un colț, în umbră. Bineînțeles, am spus, cu vocea calmă, în ciuda nodului din piept. N-aș îndrăzni să transform ziua ta în altceva. A zâmbit. Primul zâmbet sincer pe care mi-l oferise în ultimele luni. Mulțumesc. Știam că o să înțelegi. Dar când s-a întors să plece, rochia ei de mireasă fâlfind în urmă ca un steag alb al capitulării, am realizat că, de fapt, nu înțelegeam nimic. Înțelegeam doar că am crescut o fiică ce mă vedea drept un portofel cu picioare. Înțelegeam că am petrecut decenii construind un imperiu de la zero, luptând pentru respect în săli de ședință dominate de bărbați care mă subestimau, doar pentru a fi respinsă de propriul meu copil. Înțelegeam că jocul se schimbase, iar nimeni nu se ostenise să-mi spună. Mi-am terminat șampania și am așezat paharul gol pe o masă apropiată. Mâinile mi erau acum ferme, stabile. În jurul meu, recepția continua. Râsete, muzică, clinchet de pahare. O celebrare a unui nou început, un început care nu avea loc pentru femeia care îl făcuse posibil. Telefonul a vibrat în poșetă. Un mesaj de la asistenta mea. Fotograful de la Forbes vrea confirmarea pentru ședința de mâine. Coperta merge la tipar luni. Am privit mesajul. Apoi am privit-o pe Hannah, care poză acum cu domnișoarele de onoare, 8 femei în roz prăfuit, cu brațele legate, zâmbind spre cameră. Fiica mea, în centru. Radind de frumusețe și complet inconștientă de furtuna ce se forma. Iar femeia care îi oferise totul, femeia de pe coperta Forbes, antreprenoarea care clădise un imperiu textil din nimic, mama căreia îi se spusese că ar trebui să fie recunoscătoare că stă în umbră la propria fiică. Mi-am băgat telefonul înapoi în poșetă și m-am îndreptat spre ieșire, tocurile bătând pe marmură ca un ceas de numărătoare inversă. Dar când am ajuns la ușă, m-am oprit. M-am întors și am privit încă o dată înapoi. Cristalul, florile, aranjamentele elegante. Oaspeții care fuseseră considerați demni de locuri la masă, în timp ce eu stăteam în spate, ca o străină. Mâine, mi-am spus, toată lumea va ști exact cine este Cora Phillips. Întrebarea era,
Va fi fiica mea pregătită pentru acea discuție? Partea a doua. N-am plecat. Ceva m-a țintuit pe podeaua aceea de marmură. Un instinct format în cele 4 decenii de negocieri de afaceri. Acea intuiție care îți spune când valul e pe cale să se întoarcă. În schimb, m-am întors la bar, am comandat o altă șampanie și m-am poziționat strategic, într-un unghi din care puteam observa totul, cu ochii calculați ai unei femei care își construise imperiul învățând să citească oamenii, să le înțeleagă slăbiciunile și să știe exact când să lovească. Barmanul, un tânăr cu ochi blânzi, s-a plecat ușor. Totul e în regulă, doamnă? Perfect, am spus. Și am vorbit serios. Pentru că, pentru prima dată în luni de zile, vedeam clar. Fiica mea făcuse o alegere, să mă umilească în public, să mă trateze ca pe un balast, să reducă 37 de ani de maternitate la o neplăcere. Iar în afaceri, știam bine, alegerile au consecințe. Am urmărit-o pe Hannah cum se plimbă printre mese, primind felicitări, cu mâna strânsă pe brațul lui Norman, ca o posesiune prețioasă. Se mișca cu siguranța cuiva care nu cunoscuse niciodată greul cu adevărat, care nu se întrebase niciodată de unde va veni următoarea masă, care nu stătuse nopți întregi făcând calcule ca să plătească salariile. Tot ce avea, educația, apartamentul, garderoba de designer, nunta aceasta, îi fusese oferit pe o tavă de argint. Tava pe care eu o pregătisem. Cora. O voce lângă mine m-a făcut să mă întorc. Cora Phillips. Bănuiam că ești tu. L-am recunoscut imediat. Harold Gattes, corespondent economic la Wall Street Journal. Avuseseră mai multe interviuri de-a lungul anilor, pe măsură ce compania mea, Phillips Industries, trecuse de la o mică afacere textilă la un actor important în domeniul producției sustenabile. Harold, am spus, întinzând mâna. Nu mă așteptam să te văd aici. Soția mea e verișoara miresei, a zis, făcând un gest către ringul de dans. E una dintre domnișoarele de onoare. Dar, sincer să fiu, sunt mai interesat să vorbesc cu tine. Povestea din Forbes e incredibilă. Revoluția tăcută, cum a reinventat Cora Phillips producția americană. Apare luni, nu? Am văzut mai multe capete întorcându-se la uzul cuvântului Forbes. Într-o sală plină de profesioniști în marketing și tineri ambițioși, acel nume avea greutate. Da, am răspuns simplu. A fost un an interesant. Interesant e puțin spus. Ai triplat veniturile, ai deschis 6 fabrici noi, parteneriatul cu inițiativa UE pentru sustenabilitate. Practic rescrii regulile industriei. Entuziasmul lui Harold era sincer și începeam să simt cum alte persoane din jur se apropiau, trăgând cu urechea. Am auzit zvonuri despre listarea la bursă. E ceva adevărat. Listarea la bursă. Ținusem informația aproape de piept, dar actele preliminare erau deja depuse. Compania mea, evaluată la aproape 500 de milioane de dolari, urma să devină publică în decursul anului. Aș fi devenit una dintre cele mai bogate femei din stat, poate chiar din regiune. Analizăm opțiunile, am spus cu grijă. Dar puteam vedea efectul în lanț al cuvintelor lui Harold în jur. Coperta Forbes. IPO. 500 de milioane. Mamă! Vocea Hannei a întrerupt conversația. Apăruse lângă mine, cu zâmbetul încordat. Ce faci? Port o conversație, am spus calm. Harold, îți prezint fiica mea, Hannah. Hannah, el este Harold Gattes de la Wall Street Journal. Chipul lui Harold s-a luminat. Fiica ta. Minunat. Trebuie să fii tare mândră de realizările mamei tale. Am privit atent fața Hannei. Era bună la a-și ascunde reacțiile. O învățasem eu asta. Dar în ochii ei se vedea nedumerirea. Fusese atât de ocupată să mă țină la distanță, concentrată pe noua viață și pe noul soț, încât pierduse din vedere un detaliu. Mama ei devenise o figură cunoscută în lumea afacerilor. Oh, da, a spus Hannah, cu vocea strânsă. Foarte mândră. Sunt sigur, a continuat Harold, fără să observe tensiunea. Adică, Forbes nu pune pe copertă chiar pe oricine.
Mama ta revoluționează o industrie întreagă. Doar impactul ecologic e uriaș. Mă scuzați. O voce nouă ne-a întrerupt. M-am întors și am văzut un bărbat trecut de 50 de ani apropiindu-se, îmbrăcat impecabil, cu acea încredere specifică oamenilor cu bani vechi. Sunteți Cora Phillips. Nici n-am apucat să răspund că Harold a intervenit. Richard, îți prezint pe Cora Phillips. Cora, el este Richard Blackwood. Conduce fundația Blackwood. Richard Blackwood. Cunoșteam numele. Una dintre cele mai mari organizații filantropice din țară, axată pe cauze de mediu. Fondul său de investiții depășea 2 miliarde de dolari. Doamna Phillips, a spus Richard, întinzând mâna. Mă bucur că v-am întâlnit. Activitatea dumneavoastră în domeniul producției sustenabile este exact ce căutăm pentru următoarea noastră inițiativă majoră. Intenționam să contactez biroul dumneavoastră chiar săptămâna viitoare. I-am strâns mâna, conștientă de cercul tot mai mare de oameni care se strângea în jurul nostru. M-aș bucura să aflu mai multe, am spus. Lansăm un fond de 200 de milioane de dolari pentru a sprijini companiile care chiar schimbă modul în care America produce. După tot ce am citit, Phillips Industries ar fi candidatul ideal pentru prima noastră investiție majoră. 200 de milioane. Cifra plutea în aer ca o provocare. Simțeam privirea Hannei asupra mea. Puteam aproape detecta cum nedumerirea ei se transforma în altceva. În recunoaștere, poate. Sau în primele semne ale unei înțelegeri reale. Foarte generos, am spus. Aș fi onorată să discutăm mai pe larg. Minunat. Asistenta mea o va contacta pe dumneavoastră mâine. Richard a aruncat o privire prin sală. Trebuie să spun, e un loc neașteptat pentru o astfel de întâlnire. Sunteți prietenă cu familia. Înainte să răspund, Hannah a pășit înainte. E mama mea, a spus. Și pentru prima dată în acea seară, în vocea ei era ceva ce ar fi putut fi mândrie. Mama ta, a spus Richard, zâmbind larg. Ce frumos! Trebuie să fiți extrem de mândră. Da, a spus Hannah. Dar am auzit tentarea din spatele cuvintelor. Foarte mândră. Tot mai mulți oameni se adunau în jurul nostru acum. Forbes, Wall Street Journal, Fundația Blackwood, toate acestea erau un magnet pentru orice profesionist ambițios din încăpere. M-am trezit în centrul cercului, răspunzând la întrebări despre afacerea mea, despre filozofia mea, despre planurile de viitor. Cheia, le spuneam unui grup de executivi din marketing, este să înțelegem că sustenabilitatea nu e doar benefică pentru mediu. E bună și pentru afaceri. Când reduci risipa, când creezi sisteme eficiente, când îți tratezi angajații cu respect, nu doar că economisești bani, creezi loialitate, construiești ceva durabil. L-am zărit pe ginerele meu, Norman, la marginea grupului. Avea o expresie amestecată între confuzie și neliniște. Se căsătorise cu Hannah, convins că ea de soție o femeie cu un trecut decent, de clasă medie. Nu avea nici cea mai vagă idee că tocmai intrase într-o familie cu adevărată influență. Doamna Phillips. O tânără pe care nu o cunoșteam se apropia de mine. Lucrez în domeniul investițiilor sustenabile. Pot să vă ofer cartea mea de vizită. Bineînțeles, am răspuns, acceptând cartea cu un zâmbet politicos. Apoi a venit alta. Și alta. În câteva minute, aveam deja un teanc de cărți de vizită de la oameni dornici să colaboreze cu mine, să investească alături de mine, să învețe de la mine. Nu-mi vine să cred că sunteți aici, a spus un bărbat la vreo 30 de ani. Mi-am scris lucrarea de MBA despre Phillips Industries. Transformarea fabricii vechi de textile din Hamilton a fost genială. Ați păstrat angajații, i-ați recalificat, le-ați mărit salariile și totuși ați crescut eficiența. Am zâmbit, amintindu-mi acea provocare specială. Când îți respecti angajații, ei încep să respecte munca. Nu e complicat, dar este revoluționar, a intervenit Harold. Majoritatea companiilor ar fi închis fabrica și ar fi mutat producție în altă țară. Ați demonstrat că industria americană poate fi profitabilă și etică în același timp.
Din colțul ochiului am văzut-o pe Hannah, stând lângă Norman. Păreau prinși într-o discuție grăbită, cap la cap. Arunca priviri dese către grupul nostru și puteam vedea cum încerca să înțeleagă ce se întâmpla. Mama ei, femeia căreia tocmai îi spusese că ar trebui să se simtă onorată că a fost invitată, devenise, brusc, cea mai importantă persoană din sală. IPO-ul, spunea Richard, când aveți în plan să lansați oferta publică? La începutul anului viitor, am spus. Încă lucrăm la detalii. Mi-ar plăcea să iau parte la acea discuție. Fundația noastră caută de ceva timp companii listate la bursă care să reflecte valorile noastre. O altă cifră plutea în aer, nespusă, dar evidentă. Richard Blackwood nu făcea investiții mărunte. Când fundația s-a cumpărat acțiuni, o făceam blocuri de 50 de milioane sau mai mult. Cercul din jurul meu ajunsese să cuprindă aproape un sfert din invitații de la nuntă. Am observat că masa miresei era aproape goală. Chiar și câteva domnișoare de onoare veniseră să asculte conversația. Mamă! Vocea Hannei era acum mică, nesigură. Apăruse din nou lângă mine, dar de data asta nu mai cerea să tac. Acum îmi cerea atenția. M-am întors spre ea cu același zâmbet politicos pe care îl oferisem și lui Harold, și lui Richard, și tuturor celorlalți. Da, draga mea. Putem vorbi, în privat? Am privit în jur. Lideri de afaceri, investitori, jurnaliști, toți ascultau cu atenție fiecare cuvânt al meu. Apoi m-am uitat la fiica mea, care abia acum începea să înțeleagă cine fusese persoana pe care tocmai umilise. Desigur, am spus. Iertați-mă o clipă, le-am spus celor din jur. Trebuie să vorbesc cu fiica mea. Am urmat-o pe Hannah către un colț mai liniștit al sălii și, în trecere, am prins privirea lui Richard. Mă urmărea cu o expresie pe care o cunoscusem prea bine din sălile de ședință. Expresia cuiva care tocmai realizase că adversarul din fața lui era mult mai redutabil decât își imaginase. Întrebarea nu mai era dacă fiica mea va fi pregătită pentru discuția de mâine. Întrebarea era dacă va fi pregătită pentru conversația care urma să aibă loc acum. Partea a treia. Hannah m-a condus spre o mică nișă, lângă ușile franțuzești care dădeau spre terasa clubului de golf. Spațiul era ascuns parțial de un aranjament floral elaborat, bujori alți și trandafiri, pentru care plătisem $3.000. Deci mă îndoiesc că i-aș aminti acel detaliu. Rochia de mireasă foșnea când s-a întors spre mine. Și, în lumina mai bâlândă, am văzut ceva ce nu observasem până atunci. Frica. Mamă, a început, cu o voce atent dozată. N-aveam idee că toți oamenii aceia te cunosc. De ce ai fi știut? Am răspuns simplu. Nu mi-ai răspuns la telefon de 3 luni. S-a încordat la acel comentariu, dar și-a revenit rapid. Am fost ocupată cu planificarea anunții. Știi cum e? De fapt, nu știu, am spus. Eu m-am căsătorit cu tatăl tău la starea civilă, în 1982. După aceea, am luat cina la Denis. Am făcut o pauză, lăsând informația să se așeze. Dar, bineînțeles, noi ne plătisem singuri nunta. Culoarea i-a dispărut din obraz. Mamă, legat de bani. Ce e cu ei? Vreau doar să știi cât de recunoscători suntem. Amândoi. A făcut un gest vag către Norman, care stătea încă lângă masa de onoare, cu o expresie pierdută. Avansul pentru casă, nunta, totul. E doar că... Doar că ce? Se străduia să găsească cuvintele potrivite, iar eu o priveam cu detașarea cu care ai urmări un experiment psihologic interesant. Aceasta era fiica mea, copilul pe care îl crescusem să fie puternic și independent, acum redusă la bâlbâieli, confruntată pentru prima dată cu o situație în care metodele ei obișnuite nu funcționau. Nu știam că ai atât de mult succes, a spus într-un final. Succes. Am repetat. Așa îl numim acum. Coperta din Forbes, discuțiile despre IPO, bărbatul acela care ți-a oferit milioane. Mamă, de ce nu mi-ai spus? Am studiat cu atenție expresia de pe chipul ei. Și când să-ți fi spus? În timpul convorbirilor noastre telefonice care n-au avut loc?
Sau poate la cinele de familie la care nu te-ai prezentat. Te-am invitat la cină luna trecută. M-ai invitat să am grijă de copiii prietenei tale în timp ce tu și Norman mergeați la cină. E o diferență. A avut decența să pară jenată. Dar nu terminasem. În ultimul an, Hannah, fiecare discuție pe care am avut-o s-a redus la ceea ce tu aveai nevoie. Bani pentru rochia de mireasă, bani pentru avansul la restaurant, bani pentru luna de miere, bani pentru avansul la casă. Mi-am păstrat tonul calm, profesional. În care dintre toate acele conversații te-ai gândit măcar o dată să întregi cum mă simt? Ce se întâmplă în viața mea, dacă femeia care semnează toate acele cecuri are poate ceva interesant de povestit? Am crezut, adică, n-ai spus niciodată. N-am spus ce? Că construiesc ceva. Că muncesc 18 ore pe zi pentru a crea locuri de muncă pentru 3.000 de oameni? Că sunt curtată de toate firmele mari de investiții de pe coasta de est? Am făcut o pauză. Sau pur și simplu nu ți s-a părut important? S-a lăsat o tăcere grea între noi, spartă doar de râsetele și muzica care veneau dinspre recepție. L-am văzut pe Norman apropiindu-se cu pași mici, cu o expresie politicos îngrijorată. Totul e în regulă aici. Întrebă, cu acel ton fals vesel pe care îl folosesc oamenii când vor să calmeze o situație pe care nu o înțeleg. Norman, am spus pe un ton plăcut. Felicitări pentru nuntă. E foarte frumoasă. Mulțumim, doamnă Phillips. Și vă mulțumim încă o dată pentru, ei bine, pentru tot. A făcut un gest larg, cu mâna, spre decorul elegant al localului. Totul e cu mult peste ce ne-am fi permis vreodată. Așa este, am spus. Chiar este. Ceva în tonul meu l-a făcut să pară nesigur. Apreciem cu adevărat. Toate. Casa, luna de miere. Luna de miere, am repetat gânditoare. Amintește-mi, unde mergeți? Italia, spuse Hannah repede. 2 săptămâni în Toscana, apoi Roma. Vila aceea pe care ne-ai găsit-o pare incredibilă. Vila San Lorenzo, am dat din cap. Secolul al XVII-lea, recent renovată. O proprietate superbă. Abia așteptăm, a adăugat Norman. N-am fost niciodată în Europa. Am zâmbit. Ce noroc pentru voi! S-au privit între ei, simțind că e ceva în aer, dar neînțelegând încă ce anume. Dincolo de ei, l-am zărit pe Harold Gates apropiindu-se cu telefonul în mână. Probabil voia o fotografie pentru rubrica lui. Doamnă Phillips. A strigat Harold. Îmi cer scuze că întrerup, dar pot să vă fac o poză rapid? Scriu un articol despre întâlniri neașteptate și faptul că v-am cunoscut la o nuntă e prea bun ca să-l ratez. Desigur, am spus, făcând un pas înapoi de lângă Hannah și Norman. Harold m-a poziționat lângă aranjamentul floral, unde lumina bâlândă mă avantaja. Perfect. Acum, puteți să-mi spuneți ce v-a dus în seara asta aici? M-am uitat direct la Hannah când am răspuns. Am venit să sărbătoresc nunta fiicei mele. Până la urmă, eram curioasă să văd cum va folosi darurile pe care le-am oferit. Daruri. A întrebat el. Nunta, bineînțeles. Avansul pentru casă, luna de miere. Am făcut o pauză. Toate oportunitățile pe care le-am oferit. Harold a dat din cap, notând rapid. Și cum vă simțiți să vă vedeți fiica începând acest nou capitol? Educativ, am spus simplu. După ce Harold a plecat, m-am întors spre Hannah și Norman. Amândoi stăteau nemișcați, ca 2 cerți prinși în faruri. Mamă, spuse Hannah cu grijă. Ce-ai vrut să spui cu să văd cum ai folosit darurile? Exact ce am spus. Am fost curioasă cum ai să gestionezi oportunitățile pe care ți le-am oferit. Mi-am ajustat brățara, un gest simplu, dar care părea încărcat de sens. De exemplu, eram interesată să văd dacă mă vei include cu adevărat în celebrarea nunții tale sau dacă mă vei trata ca pe o străină incomodă. Nu ești o străină, a spus ea repede. Nu. Am ridicat o sprânceană. Pentru că atunci când am sosit în seara asta,
Am aflat că mama Miresei nu era suficient de importantă pentru un loc la masă. A fost revelator. Norman își drese glasul. Probabil a fost o greșeală în planul de așezare. Nu a fost nicio greșeală, am spus bâlând. A fost o alegere. Și alegerile, am învățat, dezvăluie caracterul. Puteam să văd cum Hannah încearcă să analizeze situația, să o controleze, să găsească un unghi de manevră. Întotdeauna fusese rapidă și abilă, suficient de inteligentă ca să manipuleze situațiile în favoarea ei. Dar niciodată nu avusese de-a face cu o situație în care nu ea deținea toate cărțile. Și ce vrei să spun? Întreb într-un final. Că-mi pare rău. Că ar fi trebuit să procedez altfel. Nu vreau să spui nimic, i-am răspuns. Vreau să înțelegi ceva. Ce anume? Că fiecare dar vine la pachet cu o relație. Fiecare oportunitate vine la pachet cu respect. Iar când primești darurile, dar arunci relația. Când accepți oportunitățile, dar refuzi respectul. Am făcut o pauză, lăsând cuvintele să-și facă efectul. Ei bine, asta îmi spune tot ce trebuie să știu despre caracterul tău. Muzica de la recepție părea acum mai tare, mai stridentă, contrastând dureros cu tensiunea care plutea mica noastră nișă. Am observat cum ceilalți invitați începuseră să remarce absența noastră, în special Richard Blackwood, care scana sala cu atenția concentrată a cuiva ce căuta pe cineva anume. Doamnă Phillips, spuse un chelner apărut lângă mine. Îmi cer scuze că vă întrerup, dar este un domn care întreabă de dumneavoastră. Spune că este o chestiune de afaceri. Am privit dincolo de el și l-am văzut pe Richard apropiindu-se, cu o expresie serioasă. Cora, spuse el, înclinând politicos capul spre Hannah și Norman. Sper că nu deranjez o discuție importantă. Deloc, am răspuns cu naturalețe. Chiar voiam să continuăm conversația noastră. M-am tot gândit la acea propunere de parteneriat și aș vrea să vin cu ceva mai solid decât ceea ce am menționat inițial. Fundația Blackwood este pregătită să ofere o investiție strategică de 300 de milioane de dolari în Philips Industries, bineînțeles, sub rezerva câtorva condiții. Se opri, iar ochii lui sclipiră de entuziasm. Vorbim despre un parteneriat complet, inițiative comune în producția sustenabilă, extindere internațională, tot pachetul. 300 de milioane. Am auzit cum Hannah trage aer brusc în piept, iar privirea lui Norman s-a mărit vizibil. E o ofertă foarte generoasă, am spus. Ce fel de condiții? Nimic împovărător. Firește, o verificare prealabilă, reprezentare în Consiliul de Administrație, și ne-ar interesa să ne asigurăm că valorile culturii organizaționale rămân intacte, satisfacția angajaților, standardele de mediu, implicarea în comunitate. A zâmbit. Practic, vrem să ne asigurăm că rămâneți exact cine sunteți. Cine sunt? Am repetat gânditoare. Un lider care pune integritatea mai presus de profit. Cineva care construiește, nu exploatează. Un antreprenor care își respectă oamenii și se așteaptă să primească același respect în schimb. Am simțit cum cuvintele mele cad grele, ca pietrele într-un lac liniștit, răspândindu-se în jurul nostru. Richard tocmai descrisese exact genul de persoană pe care am încercat să o învăț pe fiica mea să devină. Și exact genul de persoană pe care ea nu reușise să o vadă în mine. Apreciez oferta, am spus. Lăsați-mă să mă gândesc. Desigur, dar ar trebui să menționez că ne dorim să avansăm rapid. Consiliul se întrunește vinerea viitoare, iar dacă sunteți interesată, am putea avea un acord preliminar până la finalul săptămânii viitoare. O altă pauză. Un alt detaliu căzut greu în liniște. Vinerea viitoare, am spus. Ce coincidență interesantă. Este vreo problemă? Întrebă Richard. M-am uitat la Hannah, care mă privea cu o expresie apropiată de panică. Nu chiar o problemă, dar... Vinerea viitoare este ziua în care fiica mea și soțul ei ar trebui să plece în Italia, în luna de miere. Ar trebui. Richard părea nedumerit. Ei bine, am spus cu grijă. Asta depinde dacă anumite aranjamente de călătorie mai rămân valabile. Tăcerea care a urmat a fost asurzitoare.
Până și muzica de la recepție părea să se estompeze în fundal, în timp ce implicațiile cuvintelor mele coborau greu asupra grupului nostru. Fața lui Hannah se făcuse palidă. Mamă, ce încerci să spui? Dar înainte să pot răspunde, Harold Gate s-a apărut din nou, de data aceasta cu aparatul de fotografiat pregătit. Cora, îmi pare rău că intervin din nou, dar pot să vă fac o fotografie cu fiica dumneavoastră? Pentru un unghi uman, cum îmi place mie să-l numesc. M-am uitat la Hannah, ale cărei ochi erau mari, plini de teamă și de o înțelegere care abia începea să se contureze. Desigur, am spus. Deci bănuiesc că aceasta va fi o fotografie de neuitat. Partea 4. Harold ne-a poziționat lângă intrarea în salonul de recepție, unde lumina era perfectă, iar fundalul elegant se potrivea de minune. M-am așezat lângă fiica mea, cu brațul în jurul taliei ei într-un gest care, pentru cineva din afară, ar fi părut matern și plin de afecțiune. Zâmbetul lui Hannah era încremenit, corpul ei încordat, o tensiune pe care doar eu o puteam simți. Superb, spuse Harold, făcând mai multe poze. Ceul de pe coperta Forbes și fiica ei, la nunta pe care a finanțat-o, o poveste excelentă. Nunta pe care a finanțat-o. Am auzit respirația sacadată a lui Hannah. L-am văzut pe Norman în spatele lui Harold, alb la față. Desigur, ei presupuseseră că voi fi discret în legătură cu sprijinul financiar. Că instinctul meu matern mă va împiedica să-i pun într-o situație jenată. Au calculat greșit. Încă una, zise Harold, ajustându-și unghiul. Cora, cum vă simțiți să sărbătoriți succesul fiicei dumneavoastră în timp ce cariera dumneavoastră atinge noi culmi? M-am uitat direct la Hannah când am răspuns. E fascinant să vezi cum reacționează oamenii în fața unei oportunități. Unii o întâmpină cu grație și recunoștință. Alții. Am făcut o pauză, lăsând liniștea să apese. Ei bine, alții își arată adevărata față. Adevărata față. Succesul nu înseamnă doar ce reușești să obții, am spus, cu vocea clară, răsunând în salon. Mai mulți invitați de lângă noi au încetat să mai vorbească, ascultând. Contează cum îi tratezi pe cei care te-au ajutat să ajungi acolo. Dacă îți mai amintești de unde ai plecat. Dacă onorezi relațiile care au făcut posibilă realizarea ta. Harold scria frenetic, simțind că sub cuvintele mele se află o poveste care merită spusă. Frumos spus, comentă Harold. Îmi imaginez că fiica dumneavoastră a fost o sursă imensă de mândrie, în timp ce v-ați clădit imperiul. Fiica mea, am răspuns cu grijă, a fost instructivă. Tot mai multe capete se întorceau în direcția noastră. L-am văzut pe Richard Blackwood apropiindu-se împreună cu alți lideri din lumea afacerilor, atrași de interviul spontan al lui Harold. Recepția miresei se transforma rapid într-un eveniment de networking cu epicentrul în jurul femeii considerate, până mai devreme, nedemnă de un loc la masă. Instructivă. În ce sens? Întrebă Harold, insistând. Am simțit cum unghiile lui Hannah se înfigă adânc în brațul meu, o rugăminte tăcută, disperată, pentru discreție. M-am uitat în jos la ea, această tânără superbă, în rochia ei scumpă, înconjurată de luxul pe care eu îl oferisem, și nu am simțit decât o claritate tăioasă. Ei bine, am spus, de exemplu, am învățat că unii oameni văd generozitatea nu ca pe un dar, ci ca pe un drept. Acceptă sprijin financiar, oportunități educaționale, investiții imobiliare, finanțare pentru nuntă. Am făcut un gest larg spre eleganța locației. Dar uite că toate acestea vin de la cineva care iubește. Cineva care merită, măcar, respectul de bază și includerea sinceră. Mulțimea din jurul nostru căzuse într-o tăcere apăsătoare. Stiloul lui Harold se oprise. Până și quartetul de coarde părea să fi simțit schimbarea de atmosferă, muzica devenind abia perceptibilă. O lecție puternică, spuse Harold cu atenție. Așa este, am confirmat. Și uneori. Și profesorul învață la fel de mult ca elevul. În acel moment, Richard Blackwood păși mai în față. Instinctele sale de afacerist înfrânseră convențiile sociale. Cora, îmi pare rău că intervin, dar voiam să revin puțin asupra parteneriatului discutat mai devreme. Desigur, Richard.
Cronologia este, de fapt, mai flexibilă decât sugerasem. Dacă aveți nevoie să călătoriți, pentru motive personale sau de familie, ne putem adapta. Își îndreptă privirea spre Hannah. Familia e importantă. Înțelegem că, uneori, afacerile pot aștepta. Foarte atent din partea ta, am zâmbit. Deci trebuie să menționez că agenda mea este destul de liberă în acest moment. Plănuiam, de fapt, să iau o scurtă pauză săptămâna viitoare, o vizită în Italia. Italia. Reacțiune imediat Harold, interesat. În scop de afaceri sau relaxare. Intenționam să văd o proprietate de-a mea, Villa San Lorenzo, în Toscana. Secolul al XVII-lea, recent restaurată. Am făcut o pauză, savurând momentul. Dar planurile au devenit incerte. Strânsoarea lui Hannah pe brațul meu devenise dureroasă. Iar în ochii ei începea să se citească înțelegerea și poate panica. Incerte. Întrebă Richard. Administrarea proprietăților poate fi complicată, am răspuns liniștit. Uneori faci aranjamente ca alții să-ți folosească locuințele, doar ca să descoperi că, poate nu au câștigat acel privilegiu. Tăcerea care a urmat a fost absolută. Până și ospătarii înghețaseră în loc, captivi în drama care se desfășura în fața lor. Mamă, șopti Hannah, cu o voce abia perceptibilă. M-am întors spre ea cu același zâmbet calm pe care îl purtasem toată seara. Da, draga mea. Am putea vorbi în privat, un moment? Bineînțeles. Deci trebuie să menționez că tocmai discutam niște vești foarte interesante cu Richard. M-am întors spre mulțimea adunată. Dragii mei, compania mea este pe cale să devină publică. Estimăm o evaluare în jurul la $500 de milioane. Un val de exclamații s-a rostogolit printre invitați. Harold scria din nou frenetic. 500 de milioane. Se auzi o voce. O estimare conservatoare, am spus. Și cu o posibilă investiție de încă 300 de milioane din partea fundației Blackwood, vorbim despre o expansiune care ar putea crea mii de locuri de muncă, să transforme comunități întregi. Uimitor, spuse Harold. Fiica dumneavoastră trebuie să fie mândră. Sunt sigură că este. La urma urmei, acest succes îmi va permite să continui să fiu generoasă cu familia mea. Presupunând, bineînțeles, că demonstrează caracterul potrivit pentru a merita această generozitate. L-am zărit acum și pe Norman, stând la marginea mulțimii, cu o expresie de panică greu de mascat. Începuse să înțeleagă ceea ce cu adevărat spuneam, că luna lor de miere, casa lor, întreaga lor existență confortabilă depindea de buna mea voință. O bunăvoință care se evapora rapid. Partea fascinantă cu succesul, am continuat, cu vocea limpede, purtată de liniștea din încăpere, este că îți ofer opțiuni. Poți alege să-ți împarți norocul cu cei care te apreciază, care te respectă, care te tratează ca pe un membru al familiei, nu ca pe o tranzacție. Și dacă nu o fac? Întrebă Harold, prins complet în poveste. Atunci înveți să faci alte alegeri. Richard făcu un pas mai aproape, vizibil captivat. Cora, în legătură cu acel calendar. Dacă e nevoie să ajustați ceva din planurile dumneavoastră personale, putem acomoda orice modificare. Modificări, am repetat, meditativ. Da, cred că s-ar putea să fie nevoie de niște ajustări. La marginea grupului, o zări pe organizatoarea de evenimente, Beverly, ezitând cu o expresie de confuzie palidă pe chip. Probabil că nu înțelegea cum recepția s-a transformat, dintr-o celebrare, într-un adevărat eveniment de imagine pentru femeia pe care uitase să o așeze la masă. Doamna Phillips, se apropie întant Beverly. Îmi pare nespus de rău pentru neînțelegerea legată de locurile la masă. Dacă doriți, pot aranja o masă specială doar pentru dumneavoastră. Nu va fi nevoie, am spus calm. Cred că am văzut tot ce trebuia să văd. Cuvintele pluteau în aer ca o sentință. În jurul nostru, elita lumii de afaceri a orașului privea, captivată, desfășurarea unui conflict familial în timp real. Se va vorbi despre această seară în sălile de consiliu și cluburile select luni întregi, noaptea în care Cora Phillips a demascat public adevăratul caracter al fiicei sale.
De fapt, am spus întorcându-mă spre Richard, cred că vinerea viitoare ar fi momentul ideal pentru acea ședință de consiliu. Nu voi avea nimic altceva care să-mi solicite atenția. Hannah scoase un sunet slab, care ar fi putut fi un suspin sau un început de plâns. Minunat, spuse Richard, complet inconștient de tensiunea din jur. Să las asistentul meu să ia legătura cu al dumneavoastră? Absolut. De fapt, cred că acest parteneriat este exact ceea ce are nevoie Philips Industries pentru a trece la următorul nivel. M-am oprit, privind în jur la fețele pline de interes. E uimitor cât de clar vezi lucrurile atunci când nu mai lași legăturile personale să-ți tulbure judecata profesională. Legături personale. Harold se aplecă în față. Uneori, am spus cu grijă, ajungi să realizezi că oamenii pe care încerci să-i ajuți nu-și doresc cu adevărat ajutor. Vor beneficii. Nu caută o relație autentică, ci o tranzacție. Și, odată ce înțelegi diferența, luarea deciziilor devine mult mai simplă. Simțeam privirile tuturor ațintite asupra mea, o anticipare tăcută care umplea sala. Știau că asistau la ceva important, deși puțini înțelegeau exact ce. Dar Hannah înțelesese. Se citea pe chipul ei, acea revelație dureroasă că mama ei nu era doar o femeie de succes. Era redutabilă. Ca acea prezență tăcută, care semna cecuri fără să comenteze, construise un imperiu în timp ce era tratată ca o povară. Frumusețea de a conduce propria companie, am continuat, este că tu decizi cum folosești resursele. Cui îi oferi investiția ta? Cine ți-a câștigat încrederea? Am zâmbit ușor. Cine merită să beneficieze de succesul tău? Norman făcu un pas înainte, vocea tremurând de o disperare pe care se străduia să o ascundă. Doamna Phillips, cred că este o neînțelegere. Nu cred că este vreo neînțelegere, am răspuns cu bâlândețe. Dimpotrivă, totul mi se pare limpede ca lumina zilei. Harold ridică privirea din carnețelul său. Pare să fie o poveste demnă de atenție. Afaceri de familie, succes generațional, complexitatea averii. Da, am încuvințat. Cred că ar putea deveni o poveste cu adevărat remarcabilă. Și în timp ce stăteam acolo, înconjurată de crema mediului de afaceri, în rochia mea elegantă și cu încrederea mea purtată ca o armură, am înțeles că acea poveste abia începea. Întrebarea nu mai era dacă fiica mea va învăța să mă respecte. Întrebarea era dacă va învăța la timp pentru a se salva pe ea însăși. Partea 5-a. Dar timpul, așa cum am învățat în 4 decenii de carieră, este singura resursă pe care nu o poți cumpăra înapoi. Mamă! Vocea lui Hannah tremura în timp ce se apropia. Rochia de mireasă foșnea cu disperare. Te rog, putem vorbi doar 5 minute, între 4 ochi? Am privit-o cu adevărat. Acea femeie care ieșise din trupul meu acum 32 de ani. Care făcuse primii pași ținându-se de degetele mele. Care mă sunase plângând la facultate după ce primul ei iubit îi frânsese inima. Pe undeva, acea fetiță se transformase într-o străină care mă vedea doar ca pe un portofel. 5 minute, am fost de acord. Dar nu în privat. Chipul ei s-a albit. Ce vrei să spui? Vreau să spun că tot ce am de zis poate fi spus de față cu martori. Am arătat către mulțimea din jur. La urma urmei, acești oameni par mult mai interesați de gândurile și realizările mele decât propria mea familie. Richard Blackwood păși în față, sfâșiat între instinctele de afacerist și cele de om de societate. Poate că ar trebui să vă lăsăm puțin spațiu. Nici de cum, am spus ferm. De fapt, Richard, cred că acum e momentul ideal să finalizăm detaliile parteneriatului nostru. După cum menționam, agenda mea tocmai a devenit remarcabil de liberă. Agenda. Interveni Harold, pregătindu-se să noteze finalul poveștii. Da. Vedeți, planificasem să dedic mult timp anul acesta pentru a-mi ajuta fiica și soțul ei să se stabilească, să sprijin proiectele lor, să mă asigur că nu le lipsește nimic. Am făcut o pauză, savurând greutatea cuvintelor ce urmau. Dar am realizat că energia și resursele mele ar putea fi folosite mult mai eficient în altă parte. Mamă, nu poți. Începu Hannah. Nu pot ce?
Am întrebat, cu o tăietură în voce ce putea tăia sticlă. Nu pot lua decizii despre proprii mei bani. Nu pot decide cum să-mi folosesc timpul. Nu pot alege cine merită generozitatea mea. Sala de recepție amuțise complet. Până și personalul rămăsese nemișcat, simțind că asista la ceva ireversibil. Nu asta am vrut să spun, o rosti Hannah, iar lacrimile îi se adunau în colțul ochilor. Ești mama mea. Da, am spus încet. Așa este. Sunt femeia care a lucrat 16 ore pe zi ca să-ți plătească școala privată. Sunt femeia care și-a ipotecat prima casă ca să te trimită la facultate. Sunt cea care ți-a oferit avansul pentru propria locuință, care a plătit această nuntă, care îți pregătise luna de miere la care ai visat. Vocea mea rămânea calmă. Profesională. Sunt și femeia căreia i-ai spus că ar trebui să se simtă onorată, doar că a fost invitată. O inspirație colectivă și bruscă traversă mulțimea. Harold scria atât de repede încât părea că hârtia va lua foc. Nu am vrut să spun asta, șopti Hannah. Și atunci, ce ai vrut să spui? Eram stresată, nu gândeam limpede. Ba da, am întrerupt-o, gândeai foarte clar. Gândeai că sunt un obstacol de gestionat, o povară de suportat, un carnet de cecuri pe 2 picioare care ar trebui să fie recunoscător pentru firimiturile de atenție pe care le arunci din când în când. Norman făcu un pas înainte, obrazii înroșiți de rușine, vocea tremurând din ce în ce mai tare. Doamna Phillips, vă rog, putem rezolva asta. Să rezolvăm ce, Norman? M-am întors către el cu o curiozitate autentică. Ce anume propui, mai exact? Putem corecta aranjarea meselor, face un anunț, să vă oferim recunoașterea pe care o meritați. Recunoașterea pe care o merit. Am râs, un râs rece, fără urmă de căldură. Norman, nu am nevoie de validare de la invitații la nunta fiicei mele. Recunoașterea o primesc din Forbes, din Wall Street Journal, din partea liderilor de afaceri care știu exact ce am construit. Richard încuvință energic. Cora, sper că știi că Fundația Blackwood te consideră un model de respect. Știu, Richard, și îți mulțumesc. Apoi m-am întors spre Norman. Ce nu apreciez, însă, este să fiu tratată ca un caz de binefacere de către oameni care au trăit, ani la rând, din generozitatea mea. Cuvintele mele au căzut greu, ca niște lovituri în plin. Am văzut cum fața Hannei se prăbușea și cum mâinile lui Norman se strângeau în pumni. Așa că, iată ce urmează să se întâmple, am spus, cu vocea calmă și autoritară a cuiva care a luat decizii cu impact asupra mii de oameni, decenii la rând. Norman, rezervările pentru luna voastră de miere la Villa San Lorenzo au fost anulate. Săptămâna viitoare, vila va fi ocupată de o altă familie, una care știe ce înseamnă recunoștința. Nu puteți să începu el. Ba pot. Și am făcut-o, este vila mea. M-am întors spre Hannah. Casa în care locuiți tu și Norman. Cea pentru care am plătit avansul. Mâine voi suna la bancă pentru a discuta detaliile creditului. Chipul ei se albise complet. Asta e locuința noastră. Este o casă pe care nu v-ați fi permis-o fără sprijinul meu. Și având în vedere că mi-ai arătat clar că acel sprijin e mai degrabă așteptat decât apreciat, am ridicat din numeri. Am decis să redirecționez acele resurse către persoane care chiar le prețuiesc. Harold era în extaz, aproape tremurând de nerăbdare. E incredibil. CEO-ul de pe coperta Forbes își retrage sprijinul financiar de la propria fiică, după felul în care a fost tratată la nunta pe care a finanțat-o. Nu retrag sprijinul, l-am corectat. Redirecționez investiția. Vezi tu, Harold, am petrecut ultimul an fiind tratată ca un bancomat de oameni care ar fi trebuit să mă iubească. Și am realizat că banii mei, succesul meu, pot face infinit mai mult bine dacă sunt investiți în oameni care chiar merită. Richard se aplecă ușor, interesat. Fundația ar fi onorată să vă ajute să identificați beneficiarii potriviți. Deja m-am gândit la câțiva, am spus. De exemplu, angajații mei. Cei 3.000 de oameni care au contribuit la transformarea Philips Industries în ceea ce este astăzi. Ei merită bonusuri, beneficii extinse, burse pentru copiii lor.
Am făcut o pauză. Ei au câștigat toate acestea prin loialitate, respect și o recunoștință sinceră pentru oportunitățile oferite. Contrastul devenise evident pentru toți cei de față, angajații mei, străinii. În fond, își câștigaseră locul și sprijinul. Ceva ce propria mea fiică luase de-a gata. Mamă, vocea Hannei era abia o șoaptă acum. Îmi pare rău. Îmi pare atât de rău. Nu mi-am dat seama. Nu ți-ai dat seama de ce? Că sunt o ființă umană cu sentimente. Că merit respect de bază? Că generozitatea nu este același lucru cu obligația. Am clătinat din cap. Hannah, te-am crescut să fii mai bună de atât. Pot fi. Mai bună, spuse ea disperată. Te rog, oferă-mi o a doua șansă. O a doua șansă. Am privit în jur, la toate chipurile care urmăreau scena în tăcere absolută. Hannah, îți ofer șanse de 32 de ani. Ți-am dat o șansă când ai încetat să mai suni. Ți-am dat o șansă când m-ai tratat ca pe o menajeră, nu ca pe o mamă. Ți-am oferit o șansă în seara asta, când am venit la această recepție. Vocea mea devenea tot mai joasă, aproape finală. Iar tu ai folosit acea șansă ca să-mi spui că ar trebui să mă simt onorată, doar pentru că am fost invitată. Tăcerea care a urmat a fost apăsătoare. Puteam vedea cum invitații la nuntă încercau să înțeleagă ce tocmai se întâmplase. Destrămarea completă unei relații mamă-fiică, în fața tuturor. Richard, am spus întorcându-mă către președintele fundației. Programăm acea ședință de consiliu pentru vineri, ora 14? Absolut, zise el, scoțând telefonul. Asistentul meu va lua legătura cu al dumneavoastră. Excelent. Și Harold, sper că vei menționa în articolul tău faptul că Philips Industries va anunța săptămâna viitoare mai multe inițiative caritabile. Vom crea fonduri de burse, programe de coproprietate pentru angajați și proiecte de dezvoltare comunitară. Am zâmbit. Când ai resurse, ar trebui să le folosești pentru a ridica oameni care chiar merită să fie sprijiniți. Harold dădu din cap cu entuziasm, notând febril. Va fi pe prima pagină, secțiunea de afaceri. CEO din Fortune 500 își alege angajați în locul familiei răsfățate. Nu e tocmai abordarea pe care aș prefera-o, am spus cu o voce calmă. Eu aș merge mai degrabă pe antreprenoare de succes investește în oameni care împărtășesc valorile ei. În spatele meu, o auzeam acum pe Hannah plângând. Lacrimi tăcute, disperate, care poate m-ar fi atins cu 6 luni în urmă. Dar între timp, petrecusem prea multe nopți întrebându-mă de ce fiica mea nu găsea nici măcar câteva secunde să-mi răspundă la telefon. Prea multe sărbători petrecute singură, în timp ce ea inventa scuze. Prea multe momente importante celebrate în solitudine, în timp ce ea își urma propriile interese. Doamna Phillips, Beverly, organizatoarea nunții, se apropie cu prudență despre plata finală pentru această seară. A fost achitată integral, am spus, împreună cu un bax generos pentru echipa dumneavoastră. Au muncit excelent în această seară. Dar, în mod normal, cuplul trebuia să... Cuplul, am spus, privind-o direct pe Hannah, se pare că a avut alte priorități. M-am întors apoi spre mulțimea care se adunase și care încă privea scena cu o fascinație amestecată cu stânjeneală. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc că mi-ați însoțit în această seară, o seară cu adevărat educativă. Sper să plecați de aici cu gândul că succesul nu înseamnă doar ce reușești să obții, ci și cum îi tratezi pe cei care te-au ajutat să ajungi acolo. Am făcut o scurtă pauză. Și sper că veți reține că respectul nu se moștenește. Se câștigă. Cu aceste cuvinte, m-am îndreptat spre ieșire, pașii mei pe marmura rece răsunând cu o claritate ce semăna cu un verdict final. În spate, îi auzeam pe Hannah strigându-mi numele, pe Norman încercând disperat să mai salveze ceva din ruina serilor. Dar nu m-am uitat înapoi. Afară, valetul mi-a dus Mercedesul și m-am așezat pe bancheta din piele cu un sentiment de încheiere pe care nu-l mai simțisem de ani întregi. Telefonul deja vibra cu mesaje, cereri de interviuri, oportunități de afaceri, invitații la evenimente unde urma să fiu primită ca invitat de onoare, nu ca obligație jenată. Mâine, coperta Forbes urma să apară în chioșcuri, iar lumea avea să o vadă pe Cora Phillips așa cum este cu adevărat,
Nu doar o femeie de succes, ci o femeie care își cunoaște valoarea și cere respectul pe care l-a câștigat. Pe măsură ce mă îndepărtam de clubul select, lăsând în urmă recepția fiicei mele, m-a cuprins o emoție pe care nu mai trăisem de luni întregi. Libertate. Libertatea care vine din înțelegerea profundă că iubirea fără respect nu valorează nimic. Că generozitatea fără recunoștință este risipă. Și că, uneori, cel mai bun lucru pe care îl poți face pentru cineva este să-l lași să suporte consecințele propriilor alegeri. Fiica mea va învăța, într-un final, ce a pierdut în seara asta. Dacă o va învăța suficient de devreme încât să-și poată recâștiga acel ceva, nu mai era problema mea. Era alegerea ei.